Săptămâna trecută, guvernul a aprobat printr-o hotărâre strategia generală de descentralizare. Aceasta vizează oportunitatea transferării de noi competențe de la nivel central la nivelul autorităților locale. În 7 domenii de activitate, respectiv agricultură, cultură, turism, mediu, sănătate, educație, tineret și sport. Strategia este însoțită de un plan de acțiuni pentru pregătirea descentralizării și unul pentru implementarea ei efectivă, cu termenele în care autoritățile administrației publice responsabile vor pune în aplicare măsurile sau acțiunile corespunzătoare obiectivelor strategice stabilite. Descentralizarea activităților desfășurate de direcțiile de sănătate publică, respectiv fie încheierea contractelor cu cabinetele medicilor de familie, coordonarea unităților sanitare din rețeaua autorităților locale. În educație ne referim la descentralizarea activităților extrașcolare care se desfășoară în palatele copiilor sau cluburile copiilor, tineret și sport, activitățile care se desfășoară în domeniile sportului și tineretului, respectiv în taberele școlare, în cluburile școlare, cluburile sportive. Ministerele responsabile pentru cele 7 domenii vor elabora și prezenta spre aprobarea Guvernului analize de impact în vederea fundamentării deciziei cu privire la oportunitatea transferului de competențe. Autoritățile locale vor primi competențe exclusive de implementare, tot ceea ce ține de reglementări naționale, control, inspecție, rămâne atributul exclusiv al autorităților centrale. Avantajul descentralizării, așa cum a fost repetat în foarte multe rânduri, este de aducere a tuturor serviciilor publice mai aproape de cetățeni. Concluziile acestor analize de impact vor fi prezentate spre aprobarea Guvernului în termen de 4 luni de la aprobarea strategiei, exceptând domeniul turismului, pentru care a fost stabilit un termen mai lung de 6 luni, ținând cont că în cazul acestui domeniu, strategia prevede în plus pregătirea și derularea unei faze pilot în vederea testării competențelor ce urmează a fi descentralizate.